Nu cădea cu Duhul, suflete, nu te scârbi, nu te osândi cu mulțimea păcatelor, nu chema asupra ta focul, zicând, și-a întors Domnul fața sa de la mine. Nu-s plăcute lui Dumnezeu cuvintele acestea. Oare cel ce a căzut nu poate fi ridicat? Oare cel ce s-a depărtat nu poate să se întoarcă? Sau nu auzi care este mila Tatălui către Fiul cel risipitor? Nu te rușina, ci cu bărbăție spune, sculându-mă, mă voi duce către Tatăl meu, scoală-te și mergi. El te va primi și nu te va dojeni, ci mai mult se va bucura de întoarcerea ta. El așteaptă venirea ta, numai nu te rușina și nu ascunde fața ta ca Adam. Pentru tine Hristos s-a răstignit. Te va lepăda oare? El știe împrejurările noastre, știe că nu avem alt ajutor afară de dânsul. Hristos știe de sărăcia și de neputința omenească. Nu te lăsa deci cuprins de nepăsare și de deznădejde că vei fi aruncat în foc. Hristos nu dorește aceasta. El nu dorește ca noi să ne muncim în întuneric. Aseamănă-te fiului risipitor, lasă urașul înfometat, ridică-te și te roagă și vei vedea slava lui Dumnezeu. Ți se va lumina tot chipul tău și te vei veseli în dulceața raiului. Slavă ție, Doamne, Cel ce ne mântuiești pe noi, iubitorule de oameni. Sfântul Efrem Sirul.